Și am ajuns în Târgu Cucu, unde se fac de turnări de tramvaie. Alții sunt în libertate, alții sunt pe la pârnaie. Și am ajuns în Boduroi, și unde altul te abordează cu un caracter cât mai frumos sau cât mai jegoi. Și am ajuns în Nicolina, unde toți băieții mei mută bila și zic că mult vorbesc aberații. Mulți au plecat în afară și au plecat și cu mascații 2, 4, hai. În ce să tasez după aberez? Am făcut o rimă, am făcut un vers. Nu-mi pasă de haine, eu tot te lovesc. Față, față, față pe vers, vers. Finalul cash, cash. Finalul best, best. Mersul e cash, cash. Să vezi de best, best.